Ciao Virginia. Ciao, tutta echipa. Aspetta che saluto il team. Ciao team. Ciao. Ciao a tutti. Vai, comincia Virginia, raccontaci. Povestește-ne, Virginia, te rog. Um, Aș vrea să vedem împreună de unde mi se trage o lipsă de energie vitală, o epuizare fizică inexplicabilă, o îmbătrânire fizică, o degradare prematură a corpului, probleme cu dinții, cu... Um, Ok, vorrei vedere da dove arriva, diciamo, che con tutta questa energia, mancanza della mia energia vitale, un esaurimento fisico, degrado prematuro del corpo fisico, mi sento invecchiare molto velocemente. Io ti vedo Continua. bene, eh? Noi te vedem bine, nu îmbătrânită, nici de cum. Oh, per avere 20 anni ti vedo bene. Pentru cei 20 de ani ai tăi, te vedem No, bine. scherzo, è una battuta. No, ma ti vedo bene, veramente. Glumește, dar oricum ești ok. mulțumesc. Comunque, vediamo questa mancanza di energia vitale, ok? Vom vedea această lipsă de Energie energie vitale. vitală. Nu, nu suport bărbați, dar nu-l suport nici măcar pe soțul meu. Non sopporto gli uomini, non sopporto nemmeno il mio marito. Mi se pare bine intenționat și cu toate astea mi se pare că încearcă să-mi domine și privesc așa, nu-mi place. Mhm. Sì, lui magari ha delle buone intenzioni, però io mi sento che vuole dominare e non mi piace. Cioè, tu non sopporti gli uomini in generale, giusto? Deci, în general, nu suporți bărbații. Îi suport, dar atât la anumit nivel de discuții, de prieteni, de mai mult. Mhm. Solo a livello di discussioni o amicizie, appunto. Sì, però voglio dire, se tu ti relazioni con una persona, con un uomo sottomesso, tendenzialmente sottomesso, non ti dà fastidio, giusto? Quello che ti dà fastidio è l'autorità, no? Dar dacă tu, spre exemplu, intri într-o relație sau ai o legătură, o conexiune, orice, cu un bărbat care este mai supus, nu ai nicio problemă cu el. Nu ai o problemă decât cu cei care vor să domine. Nu vreau să am probleme cu niciun bărbat. Evit. Pur și simplu evit. Mă întorc cu spatele și plec sau evit situațiile care conduc acolo sau... Sì, non ha risposto alla domanda, dice Nu este semplicemente vorba li că este mai evito. supus decât mine, nici de cum. Non c'entra niente se è sottomesso, non li evito semplicemente, non voglio arrivare a nessun tipo di... Ok, vabbè. Continuă. Probleme de sănătate, toate articulațiile osoase, abdominale și genitale. Problemi di salute, tutte le articolazioni, tutte le ossa addominali e genitali. Am o lipsă de libido. Mă irită inclusiv numai când aud cuvântul sex, îmi creează nervi. Mhm. Mancanza di libido, praticamente al semplice sentire della parola sex mi irrita. E beh, se non sopporti gli uomini, che devi fare? Dacă Beh, nu suporti scusa, però bărbați. fammi capire, questo lo vorresti risolvere, no? Suppongo. Chestiunea asta dorești să o rezolvi, da? Presupunem. Da. Sì, giustamente. Ok, quindi sotto questo aspetto vorresti riconciliarti con l'essere umano maschile, no? Așadar, din punctul ăsta de vedere, ai vrea să te reapacifici, să zicem, să te apropii din nou de partea masculină. Da.
Da, ok. Am momente de confuzie, am lapsus, am uitare pe termen scurt, iau decizii pe care le regret apoi și am momente când am lipsă de concentrare, nu mă pot concentra. Toate astea nu au existat la mine. C'ho dei lapsus, una confusione, prendo delle decisioni spiacevoli e mancanza di concentrazione. Tutto ciò fino adesso non esisteva. Continua, te rog. Am avut un accident auto. Unul a fost cu daună totală, deci pur și simplu ne-am răsturnat așa, eu conduceam. Și o deraiere inexplicabilă acum câteva zile înainte de sesiunea asta și vreau să știu dacă am rămas cu o frică de accidente și vreau să știu dacă mă ajută cineva să fiu subtil, să trag de volan sau fac eu ceva sau trebuie să mă las de șofat sau... Ho avuto 2 incidenti, uno molto grave con danni totali, si sono proprio ribaltati con la macchina e lei era alla guida, e l'altro qualche giorno fa, prima della sessione. Volevo sapere se c'è qualcuno che mi aiuta, tra virgolette, che mi tira il volante o non devo guidare più, che devo fare? Se c'è qualcuno nel sottile. Continua, te rog. Înainte de a face soțul meu sesiune cu Calo, am avut tot timpul am avut pisici în casă, dar înainte de a face cu Calo Ștefan, una din pisici a murit. Acum, înainte de a face eu sesiunea, altă pisicuță a murit. Pe noi ne face să suferim și vrem să știu dacă empatia asta este indusă sau este normal. Prima che il mio marito facesse la sessione con te, noi ci abbiamo sempre avuto dei gatti in casa. E prima della sessione un gatto è morto e adesso prima della mia sessione un altro gatto è morto. Siccome noi amiamo tantissimo i gatti, questa cosa ci fa tantissimo soffrire, questa empatia, diciamo, è indotta oppure no? Ok, andiamo? Una. Începem? Si? Mai ai să ne povestești? Da, mai am un aspect, poate ajungem și acolo. Okay. Am răcit la plămâni, iau antibiotice de 3 zile și fac perfuzii și vroiam să știu dacă are legătură cu sesiunea. Un altro aspetto, da 3 giorni mi sono raffreddata i polmoni e prendo degli antibiotici e faccio anche la flebo e voglio sapere se c'ha qualcosa a che vedere con la sessione. Proprio non vogliono che tu faccia la sessione, questo è chiaro, eh? Nu vor ca tu să faci sesiunea, asta e clar. Se la prendono con tutti, con le macchine, con i gatti, con il tuo corpo fisico. Să iau de toate cele, spune Calo, de corpul tău fizic, de pisici, de mașină, de tot. Sei così importante per loro. Ești așa importantă pentru ei. Boh, andiamo a vedere, andiamo a scoprire che succede, dai. Hai să descoperim ce se întâmplă. Chiudi gli occhi, Virginia. Închide ochii, Virginia. Alza un po' il microfono verso l'alto, Virginia. Ridică puțin microfonul spre în sus, te rog. Così non si sente il respiro. În așa fel încât să nu se audă respirația. Adesso conto da 10 a 1, così ti rilassi un po'. Acum eu voi număra de la 10 la 1, iar tu te vei relaxa. E mentre conto vai in un ricordo oppure in un sogno. Și în timp ce eu număr, tu mergi la o amintire sau la un vis. 10
ricordando? Ce îți amintești? Dove sei? Unde ești? Nu știu. Non lo so. Com'è il luogo dove sei? È un luogo piccolo o grande? Cum este locul în care ești? Este un loc mic sau mare? E o sferă. Io sono uguale. E o sferă. Come? Cum? In questo posto sei da sola o c'è qualcuno? În acest loc mai este cineva cu tine? Nu. Con chi sei? Cu cine ești? Con chi sei, Virginia? Cu cine ești, Virginia? Non c'è nessuno. Ok. È un posto chiuso o all'aperto? Este un loc închis sau deschis? E o sferă. E una sferă. Questa sfera è davanti a te? Sfera aceasta este în fața ta? Da. È grande o piccola? E mare sau mică? È grande o piccola? E mare sau? E mare, e grande. È grande. Ok. Ti spaventa? Te sperie? Puțin. Un po'. Chiedi mentalmente a questa sfera come si chiama? Întreabă mental această sferă cum se numește. Cosa ti dici? Ce-ți spune? Nu vorbește. Non parla. Perché non vuole parlare? De ce nu vrea să vorbească? Ok, facciamo così. Vai avanti nel tempo, vediamo che succede. Acum înaintează în timp, să vedem ce se întâmplă. Che succede, Virginia? Ce se întâmplă, Virginia? Virginia, che succede? Nimic. Niente. Adesso al mio 3 tu vai alla causa esoterica, vai al perché questa sfera ti fa paura. Acum, la 3, mergi la cauza ezoterică, la de ce această sferă te spăimântă, te înfricoșează. 1, 2, 3. Perché ti fa paura, Virginia? De ce te sperie, Virginia? Cis acolo. Vreau să Sono- mă închid acolo. Sono chiusa là dentro, vuole chiudermi là dentro. Tu vuoi chiuderti nella sfera? Tu vrei să te închizi în sferă? Nu. No. Tu sei nella sfera? Tu ești în sferă? Nu. E non ho No. capito cosa hai detto allora. Atunci ce ai spus? Hai paura che ti prenda Vreau la să mă sfera? închid acolo. Che vuole chiudermi là dentro. Ah sì, fammi parlare con questa sfera. Lasă-mă să vorbesc cu această sferă. Sfera, mi senti? Sferă, mă auzi? Sfera, ci sei? Sferă, mă auzi? Da dove vieni, Sfera? De unde vii, sferă? Lasciami con Virginia. Lasă-mă cu Virginia. Virginia, disconnetti. Deconectează-te, Virginia. Ok, adesso dimmi se ti mangia, avanza nel tempo. Acum avansează în timp și spunem dacă te mănâncă. Ti mangia? Te mănâncă? No? E cosa fa? Nu? Ce faci atunci? Guarda, adesso entra pure Prisca con il tuo permesso. Va lì dove sei tu, vediamo che succede. Acum, cu permisiunea ta, va intra și Prisca și vom vedea ce se întâmplă. Ah, Prisca è già entrata. Prisca a intrat deja. Mm? Esattamente in che posizione si trova?
Mai exact, în ce poziție se află? Guarda, si mette adesso vicino alla sfera. Uite, acum ea se poziționează lângă sferă. La vedi? O vezi? Vedi solo la sfera? Vezi doar sfera? Nu mai este sferă. Non c'è più sfera. Ah, la è sfera. scappata via la sfera, c'ha paura di Prisca. A fugit sfera, este frică de Prisca. Ma, Prisca, tu cosa stai vedendo? Tu, Prisca, ce vezi? Vedo che c'è una sfera piccola che gira velocemente intorno a lei e la confonde. Văd o sferă mică în jurul ei care se învârte cu rapiditate și o confundă. E perché non vede più la sfera da quando sei entrata? Și de ce nu mai vede ea sfera de când ai intrat tu? Forse perché, non so, mi è venuto da fargli un po' paura questa sfera. Nu știu, mi-a venit cum că să o facă să-i fie frică. Vabbè, chi è o di chi è questa sfera? Cine este sau a cui este această sferă? Non è di nessuno. Nu este a nimănui. Vabbè, intanto andiamo dall'altra parte. Între timp vom merge în altă parte. Adesso al mio 3 andiamo tutti alla causa esoterica del mal sopportare gli uomini da parte di Virginia. Acum la 3 vom merge la cauza ezoterică a faptului cum că Virginia nu suportă bărbați. 1, 2, 3. Bene, Virginia, allontana un po' il microfono dal naso. Bine, Virginia, îndepărtează puțin microfonul de la nivelul nasului. Allontanalo, ok. Dove sei, Virginia? Unde ești, Virginia? Virginia, se non vedi niente, dimmelo subito, eh? Virginia, dacă nu vezi nimic, spune-mi. Nu. Oh, perché sennò... Ok. Ah, Virginia, io questa sessione la devo guidare, quindi sopportami, devo usare un po' la mia autorità, eh? Virginia, eu această sesiune va trebui să o conduc, așadar suportă-mă, da? Bene. Ok, Prisca, dove siamo? Prisca, unde suntem? È un luogo scuro e sento la voce di un uomo che la insulta, le dice che lei non vale niente, che è meglio che se ne vada via. Suntem într-un loc obscur, întunecat și văd un om care o insultă și spune că ea nu este bună de nimic, că mai bine ar pleca. Bene, lasciami con la sua parte subliminale. Lasă-mă cu partea ei subliminală. Mi senti? Mă auzi? Sì, Come ti chiami? Cum te cheamă? Sei Virginia? so. Non lo sai. Ești Virginia? Nu știu. Che succede? Ce se întâmplă? è insopportabile. Este insuportabil. Di chi parli? Despre ce vorbești? Di quest'uomo Despre acest om, bărbat. Chi è? Tuo padre, tuo marito, tuo fratello? Chi è? Cine e tatăl tău, soțul tău, fratele tău? lui mi insulta, El mă insultă. Chi è? Cine este? è il papà, Tatăl meu. È tuo padre? Este tatăl tău? è il papà, poi anche il marito. Tata și soțul. Quanti anni hai? Câți ani ai? 6? Sei. 6. Quindi tuo papà ti sta insultando? Așadar, tatăl tău te jignește, da? Mi dice che è meglio che me ne vada via da qui perché tanto non servo a niente. Îmi spune că ar fi mai bine să plec de aici pentru că oricum nu folosesc la nimic, nu sunt bună de nimic. E tu cosa fai? Vai via? Și tu ce faci, pleci? Io lo voglio uccidere. Eu vreau să-l omor. Che anno è? În ce an suntem? Mm. 666. 666. In quale città vivi?
În ce oraș trăiești? Lubiana, Lubiana. Come ti chiami? Cum te cheamă? Rosa, Rosa. Ti chiami Rosa. Che lingua parli, Rosa? Ce limbă vorbești, Roza? turco. Mm, Turcă. ok. Vai avanti nel tempo e dimmi cosa fai. Înaintează în timp și spune-mi ce faci. Lo uccidi? Îl ucizi? Non posso, sono piccola. Nu pot pentru că sunt mică. Però vai avanti nel tempo e dimmi se quando sarai adulta lo ucciderai. Da, dar mergi înainte în timp și spune-mi dacă atunci când vei fi adultă îl vei ucide. L'ho sognato tante volte di farlo, ma no. Am visat de multe ori să fac asta, însă nu-l ucid. Quindi stai parlando di tuo padre, giusto? Deci vorbești de tatăl tău, da? Sì, lui è mio padre. Mhm, Da, el este tatăl meu. mhm. Di cosa muore tuo padre? De ce moare tatăl tău? Io lo odio. Eu îl urăsc. Ok, aspetta un attimo, eh. Tu, Virginia, cosa stai vedendo? Tu, Virginia, ce vezi? Nimic. Niente. E cosa senti? Ce simți? Așa. Poi, A mea putență. Mi sento che non ce la faccio più. ok. Lubiana, scusami, Rosa. Mhm. Adesso andiamo alla causa esoterica della mancanza di libido di Virginia. Acum mergem la cauza ezoterică a lipsei de libido a Virginiei. 1, 2, 3. Lui mi mette le dita dentro e le spinge forte. El îmi introduce degetele înăuntru și le împinge cu putere Sempre parli Mi di fa tuo... male. și mă doare. Stai parlando sempre di tuo padre, no? Vorbești tot de tatăl tău, nu? Lui è un uomo cattivo. El este un om rău. Ok. Senti, facciamo così. Vai avanti nel tempo, vai al momento in cui hai 30 anni. Vom face astfel. Înaintează în timp până în momentul în care ai 30 de ani. Dove sei? Unde ești? Dentro un edificio. Înăuntrul unui edificiu. Tuo padre è vivo? Tatăl tău e viu? Lui è vivo. Da. In quale edificio sei? În ce fel de clădire ești? Io lavoro qua. Eu lucrez aici. Sei sposata? Ești măritată? No, non mi sposo. Nu mă mărit. Hai figli? Ai copii? Non li voglio. Nu vreau copii. Mm. Esci con qualche uomo ogni tanto? Ești din când în când cu vreun bărbat? Non li voglio, però forse io ne ho 4. Nu vreau bărbați, însă poate am 4. Che significa ne hai 4? Ce înseamnă poate ai 4? Perché mi viene che ho 4 figli. Ah. Îmi vine că am 4 copii. Senti, facciamo così, Rosa. Andiamo al momento della tua morte. Vom merge acum în momentul morții tale, Roza. Stai morendo. Ești pe moarte. Di cosa stai morendo? De ce anume mori? Esce tutto da sotto. Îmi iese totul pe jos. Cosa esce? Ce anume ți iese? Tutti i liquidi. Toate lichidele. Che cosa ti è successo? Ce ți s-a întâmplat? Non lo so. Nu știu. Vai un po' indietro nel tempo, prima di morire, e dimmi che sta succedendo. Acum mergi puțin înapoi, înainte de a muri și spune ce se întâmplă. Il mio corpo è tagliato a metà.
Corpul meu a fost tăiat pe jumătate. Chi ti ha tagliato? Cine te-a tăiat? Rosa? È caduta la linea, mi sa. È caduta la linea. Virginia? In quale parte del corpo vedi il taglio? Virginia, în care parte a corpului vezi tăietura? Vale. Rosa, mi senti? Roza, mă auzi? Sì, Chi ti ha tagliato? Cine te-a tăiat? Roza. loro tagliavano tutti e ci buttavano nelle Ei fosse. îi tăiau pe toți și îi aruncau în gropi. Che arma hanno usato per tagliare il corpo? Ce armă au folosit pentru a tăia corpul? Una grande ascia. O sabie mare. Esattamente. Dimmi, hanno diviso il tuo corpo in due? Spune-mi, au divizat corpul tău în două părți? Sì, Da. Chi è stato a usare l'ascia contro il tuo corpo? Cine a fost cel care a folosit sabia pe corpul tău? non lo conosco. Nu-l cunosc. Sì, lo so, però dimmi chi è, dimmi se è lì. Da, știu că nu-l cunoști, dar spune-mi dacă el este acolo. Un uomo con la faccia scura e la barba lunga. Un om cu fața de culoare închisă și barbă lungă. Virginia, osserva quest'uomo. Virginia, observă tu acest om. Più o meno che età dimostra? Mai mult sau mai puțin, cam câți ani are? Nu lo so. Dimmi che senti, Virginia. Spune-mi ce simți, Virginia. Dolore Mi dove? fa male. Sì. Dove? Unde te doare? L'addome, ok. Lasciami con quest'uomo, Rosa. Lasă-mă cu acest om, Roza. Perché la uccidi? De ce o ucizi? Così è stato ordinato. Așa mi-a fost comandat. Cosa ha fatto questa donnaccia? Ce a făcut această femeiușcă? Loro sono inutili. Ele sunt inutile. Perché l'hai tagliata per il ventre? Și de ce ai tăiat-o în zona abdomenului? Perché mi piace. Pentru că îmi place. È più bello tagliare la testa. E mai frumos dacă îi tai capul. Perché non le hai tagliato la testa? Sì, De ce nu i-ai tăiat capul? ho fatto anche quello. Da, am făcut și asta. Sì, però lei l'hai tagliata per l'addome. Da, dar pe ea ai tăiat-o în zona abdomenului. Io taglio dove voglio. Eu tai unde vreau. Ma non c'entra la tua volontà, è la volontà di Allah. Dar nu are importanță voința ta, este voința lui Allah. Bisogna tagliare le teste. Este nevoie de a se tăia capetele. Dove l'avete presa? De unde ați luat-o? Ce le portano. Ni le aduc. Da dove ve le portano? Și de unde vi le aduc? Dai villaggi remoti. Din stătucuri îndepărtate. E perché ve le portano? Și de ce vi le aduc? Perché non devono vivere. Pentru că nu trebuie să trăiască. Ok, lasciami con Rosa. Lasă-mă cu Rosa. Rosa, dimmi da quale parte del tuo corpo stai uscendo. Rosa, spune-mi din care parte a corpului tău ieși? Dalla testa. Din cap. Bene, adesso guarda il tuo cadavere, come lo vedi? Acum privește-ți cadavrul. Cum îl vezi? Non lo voglio guardare. Nu vreau să-l privesc. Dimmi se ci sono altre persone lì insieme a te uccise. Spune-mi dacă mai sunt alte persoane acolo cu tine ucise. Mucchi di persone morte. Sunt munți de persoane moarte. Sono solo donne? Sunt doar femei? No, anche bambini. Nu, și copii. Qual è la ragione di questa mattanza?
Și care este motivul acestor omoruri? Sterminare la razza. Exterminarea rasei. A quale razza appartieni? A cărei rase aparții? Urșo. Urș. Urș. Che anno è? Ce an e? È l'anno del diavolo. Este anul diavolului. 666? 666, nu? Sì. Quanto tempo dura questo anno? Și cât timp durează anul ăsta? Io non lo so. Eu nu știu. Ok, senti, dimmi una cosa. Adesso che sei fuori dal corpo, cosa fai? Spune-mi acum că ești în afara corpului, tu ce faci? Mi arrotolo su me stessa come una palla. Mă învârt în jurul meu ca o minge. Come ti senti? Și cum te simți? Male. Rău. Vai da qualche parte? Te duci undeva? No, ho paura. Nu mi-e frică. Ok, allora vai avanti nel tempo e dimmi che succede. Atunci înaintează în timp și spune-mi ce se întâmplă. Rimango bloccata là per molto tempo. Rămân blocat acolo pentru mult timp. E quando finisce questo molto tempo, cosa fai? Și când se termină acest mult timp, ce faci? Sprofondo giù, Mă scufund jos. Giù dove? scendo. Jos unde? Scendo giù nell'imbuto. Cobor prin pâlnie. Ok. E dove ti porta questo imbuto? Și unde te duce această pâlnie? Nel vuoto. În nimic. Ok, lasciami con Prisca. Lasă-mă cu Prisca. Disconnetti Prisca. Deconectează-te, Prisca. Ok, Prisca, dimmi se dopo essere stata, diciamo, risucchiata dall'imbuto, dimmi se che si reincarna in altre vite terrestri. Spune-mi acum, după ce ai fost suptă prin această specie de pâlnie, spune-mi dacă se reîncarnează pe alte vieți terestre. Sì, la vedo galleggiare nel liquido amniotico. Da, o văd plutind prin lichidul amniotic. Quindi l'imbuto l'ha inserita in un grembo materno, giusto? Așadar, această pâlnie a inserat-o într-un abdomen matern, corect? Sì, sì. Beh, e questa vita che stai vedendo appartiene alla vita di Virginia o è un'altra vita? Această viață pe care tu o vezi acum aparține Virginiei sau este o altă viață? Una in mezzo c'è stata. Una și jumătate a fost. Come non ho capito? Una e mezza cosa? Nu am înțeles mai. Un'altra vita prima di questa. A mai fost o viață înainte de aceasta ca Virginia. Ah, ok. Andiamo adesso da un'altra parte. Acum vom merge în altă parte. Virginia, andiamo se c'è alla causa esoterica, ripeto, se c'è, se esiste, del tuo ultimo incidente d'auto. Virginia, acum vor merge la cauza ezoterică, dacă există o cauză ezoterică, a ultimului tău accident. Dove sei, Virginia? Unde ești, Virginia? Cosa? Sono qui. Sì, facciamo una cosa. Vai in macchina, in quella macchina prima dell'incidente. Vom face așa. Mergi în acea mașină înainte de accident. Stai guidando. Acum conduci. Quando ti vedi lì in macchina, dimmelo. Când te vezi acolo, în mașină, anunță-mă. Bene. Adesso però, mentre guidi, voglio che tu ti osservi da fuori del corpo. Acum însă, în timp ce tu conduci, vreau să te observi din afara corpului.
come se tu volassi, segui la macchina Ca și cum tu ai zbura, urmărești mașina e ti osservi guidando dal finestrino. și te observi conducând de la fereastră. Bene, dimmi da quale finestrino ti stai osservando. Și îmi spui de la care geam te observi. Virginia. Da, nu pot. Sì, non posso. Non lo so. Non sei in macchina? Nu ești în mașină? Da. Bene, sei in macchina. Ok. Vai al momento dell'incidente e poco prima dell'incidente blocca il tempo. Ești în mașină, ok. Acum mergi la momentul accidentului cu puțin înainte de a se produce. Bene, quando sei lì in quel momento fermo, bloccato, dimmelo. Și blochezi timpul, iar când ești acolo cu timpul blocat, anunță-mă. Da. Bene, adesso esci dal corpo, vola sopra l'auto e dimmi esattamente in quale posizione ti sei messa per osservare. Acum ieși din corp, zboară și observă-te și spune-mi în care poziție ești la volan. Da dove ti osservi? De unde te observi? Nu pot să văd. Non posso vedere. Non vedo. Se tu dici non posso vedere, stai creando tu il tuo limite, sei una creatrice, ricordalo. Dacă tu spui nu pot să văd, îți creezi limite, ești propria ta creatoare, amintește-ți. Ok, Prisca, osserva tu questa scena, dimmi se c'è una causa esoterica all'incidente. Ok, Prisca, observă tu această scenă și spune dacă există o cauză ezoterică a acestui accident. Continuo a vedere questo numero, il 666, intorno a lei. Mhm. Văd în continuu acest număr 666 în jurul ei. Bene, e adesso vai a vedere, Prisca, se c'è una causa esoterica alla morte del gatto, dell'ultimo, qualche giorno fa. Acum, Prisca, mergi la cauza ezoterică, dacă există, cu privire la moartea pisicii înaintea sesiunii. Sempre il solito numero, il 666. Același număr 666 mi apare. Osserva se c'è una causa esoterica alla morte dell'altro gatto quando il marito fece una sessione con me, poco prima, circa 5 anni fa. Observă dacă există o cauză ezoterică a celeilalte pisici care a murit înaintea sesiunii soțului de acum 5 ani. Sì, sì, sempre il 666. Mhm. Si moltiplica sempre il 666. Mhm. Da, tot 666 îl văd multiplicându-se. Ok, e allora adesso andiamo di nuovo, dirigiamoci all'imbuto e alla sua reincarnazione. Acum să ne întoarcem din nou la acea specie de pâlnie și la reîncarnarea ei. Dimmi se la seguente vita, dopo quella di Rosa, lei si reincarna in un uomo o in una donna. Spunem dacă următoarea viață, după cea ca Rosa, ea se reîncarnează ca bărbat sau ca femeie. In una donna e lei è una palla di paura. Cresce come una palla di paura. Se reîncarnează ca femeie și este ca un ghem de frică. Sempre donna. E osserva se in questa vita è sempre perseguitata dal numero 666. Și observă acum dacă în această viață ea este urmărită de acest număr 666. Sì, Mhm. E dimmi cosa le provoca questo numero 666 di importante in questa vita. Și spunem ce anume îi provoacă acest număr 666, important. sta dentro la sua testa e la fa come impazzire. Este în capul ei și o face să nebunească. E dimmi se la seguente vita sarà quella di Virginia. Spunem dacă următoarea viață va fi cea ca Virginia. Adesso vedo che ce n'è un'altra ancora e poi quella di Virginia.
Acum văd că mai este încă una, după care este cea de Virginia. Vabbè, dimmi se nell'attuale vita di Virginia vedi il 666. Spunem dacă în această viață actuală, ca Virginia, mai vezi 666. Sì, però non è più nella testa, ha cambiato posizione adesso. Da, dar nu mai este în capul ei, acum a schimbat poziția. Dove si trova? Unde se află? Nelle ovaie, negli organi genitali. În ovare și organele genitale. Bene, adesso osserva quella sfera che si vedeva all'inizio della sessione Acum observă acea sferă care am văzut-o la începutul sesiunii. e dimmi se c'è una relazione con il 666. Și spunem dacă are legătură cu 666. È una palla di luce. E o minge de lumină. Ha una relazione? so. Non lo sai? Non lo so, no, non mi sembra, non credo che sia, no, è una cosa diversa. Nu, este ceva diferit, nu este în legătură. Ok, osserva adesso Virginia energeticamente. Acum observă pe Virginia din punct de vedere energetic. Osserva questo 666. Observă acest 666. Ti Sì. sei? Bene. Lasciami con 666. Și lasă-mă cu 666. 666. 666. Mi senti? Mă auzi? Rispondi. Răspunde-mi. Come ti chiami? Cum te cheamă? Lasciami con Prisca. Lasă-mă cu Prisca. Prisca. Prisca? Sì, Bene, adesso voliamo nel tempo e andiamo all'origine di questo 666 in relazione alla vita di colei che oggi è Virginia. Acum, Prisca, zburăm la originile acestui 666 în legătură cu Virginia de astăzi. Bene, dove sei Prisca? Unde ești, Prisca? vedo che la sto visualizzando, sta facendo qualcosa, sta sistemando forse delle piccole statuette su una mensola. O vizualizez aranjând niște statui micuțe pe o... Come si chiama? Cum se numește? Amina, Amina. Osserva il DNA, stiamo parlando sempre di Virginia? Alina. È caduta Alina. Da. Alina? Sì? Dicevo che sei andata la tua connessione un attimo. Osserva se questa Amina è Virginia attuale. sì, Observă dacă această Amina este Virginia actuală. E che anno è? Și ce an este? 999. 999. Va bene, andiamo all'origine di questo 666. Cosa sta facendo? Ci sono delle statuette, ok, continua. Mergem la originea acestui 666. Aranjează statuetele pe un raft. Ce se întâmplă? Ci sono delle forze che la tengono stretta mentre Sunt- lei fa queste azioni. Sunt anumite forțe pe care o țin strânsă în timp ce ea face aceste acțiuni. Lasciami con Amina. Lasă-mă cu Amina. Amina? Cosa stai facendo? Ce faci, Amina? Mi salvo Mă salvezi. Da chi? De cine? dalle forze che mi strangolano. De aceste forțe care mă strangulează. Ok. Immagino che tu quando sei a letto, per esempio, ti senti strangolare, giusto? Îmi imaginez că atunci când tu ești în pat, aceste forțe te strangulează. Loro stringono sempre intorno al mio collo. Aceste forțe mă strâng întotdeauna în jurul gâtului meu. Vai, e quello che stai facendo adesso serve per liberarti di loro? Și ceea ce faci tu acum îți folosește pentru a te elibera de ei? Li devo mettere tutti in fila. Trebuie să-i pun pe toți unul în spatele celuilalt. Chi ti ha detto di fare questo rituale?
Cine ți-a spus să faci acest ritual? Io, Eu. L'hai letto da qualche parte? Ai citit asta pe undeva? io lo so e basta. Eu știu și gata. Ok, dimmi cosa stai facendo, raccontami. Și spune-mi ce faci, povestește-mi. Devo mettere tutte le statuette in fila, una vicina all'altra. Trebuie să pun toate aceste statui mici, una în șir, una lângă alta. Mhm. E poi devo accendere il fuoco dietro, la După ca- candela, Pe care trebuie să aprind focul în spate și candela Mhm. le devo guardare tutte. și trebuie să le privesc pe toate. Mhm. E le devo fare mie, le devo prendere tra le mie braccia. Și trebuie să mi le însușez, să le îmbrățișez, să le iau în brațe. E poi? După aceea, Così loro entreranno dentro di me e io astfel sarò più ele, forte. astfel ele vor intra înăuntrul meu, iar eu voi deveni mai puternică. Loro chi? Ei cine? Le statuette dei soldati e delle divinità forti. Statuile soldaților și a divinităților puternice. Quelli che scacceranno quelli che ti vogliono strangolare? Cei care vor strivi pe cei care te strangulează acum? Sì, tutti i miei avi entreranno dentro di me e mi aiuteranno. Da, toți strămoșii mei vor intra înăuntrul meu și mă vor ajuta. Bene. E pronunci qualcosa durante il rituale? Și pronunți, rostești ceva în timpul ritualului? Sì, Da? Bene, ripeti. Da, bine, repetă. Ashamanaha, Ajavaha, Ashahamanaha, Ahasha. Bene, adesso traducilo. Acum tradu. Il potere degli avi entra dentro il mio corpo e permea tutto il mio corpo e dammi la forza di vincere contro le ombre. Puterea strămoșilor mei intră în corpul meu și învăluie-mă și ajută-mă să stârpesc forțele obscure. Bene, dimmi chi sta entrando nel tuo corpo. Bine, acum spunem cine intră în corpul tău. Le forze dei miei 12 avi, Forțele celor 12 strămoși. Mhm. Ok, in quale parte del tuo corpo si installano? Și în care parte a corpului tău se instalează aceștia? dentro le braccia, nel petto e le braccia nel petto. Înăuntrul brațelor și al pieptului. Bene, e adesso che loro sono nel tuo corpo, quegli altri non ti strangolano più? Iar acum că aceștia sunt în corpul tău, ceilalți nu te mai strangulează? Adesso lottiamo. Acum luptăm. Cioè, loro lottano contro gli altri? Adică ei luptă împotriva celorlalți? Io lotto con loro, contro di loro, perché adesso ho tutta la forza in me. Eu lupt cu ei împotriva lor, pentru că acum toată forța este înăuntrul meu. Bene, adesso andiamo in un momento in cui tu lotti. Acum mergem într-un moment în care tu te lupți. Bene, dimmi dove sei e che succede. Spune-mi unde ești și ce se întâmplă. Le mie braccia sono forti adesso, posso strangolarli anch'io. Acum brațele mele sunt puternice, pot să-i strâng, să-i strangulez și eu. Mhm, e li strangoli? Și o faci? Ma loro non muoiono. Dar ei nu mor. È un continuo. E un Loro strangolano me, io strangolo loro. È una lotta che non finisce più. Este un continuu. Ei mă strâng pe mine, eu îi strâng pe ei. Este o luptă care nu se termină niciodată. Bene, Amina, adesso andiamo al momento in cui tu muori. Bine, Amina, acum vom merge în momentul în care tu mori. Bene, di cosa stai morendo? De ce mori? Sono finite tutte le energie. S-au terminat toate energiile. Quanti anni hai? Sì, Câți ani ai?
54. 54. Da quale parte del corpo esci quando muori? Și din care parte a corpului ieși când mori? Dalla schiena e scendo giù come l'acqua. Din partea spatelui și cobor în jos ca apa. E dove vai? Și unde te duci? Mi dissolvo dentro la terra. Mă dizolv în interiorul pământului. Bene, vai avanti e dimmi che succede, dimmi se ti reincarni. Mergi înainte, spune-mi ce se întâmplă, spune-mi dacă te reîncarnezi. Io sono legata, Eu sunt non legată, sono libera. nu sunt liberă. Però ti reincarni o no? Dar te reîncarnezi sau nu? Sì, Bene. Da? Di chi sei prigioniera? A cui ești? Prizoniera cui ești? mi tengono le braccia tutte e due e le tirano a destra e a sinistra. Mă țin de ambele brațe și mă trag când la stânga, când la dreapta. Bene, osservali, dimmi chi sono. Și observă-i cine sunt. Loro sono solo ombre. Ei sunt doar umbre. Bene, e dove sono gli avi che ti devono aiutare? Și unde sunt strămoșii care trebuiau să te ajute? Non ci sono, non più. Nu sunt, nu mai sunt. Ah, no? E dove sono andate? Osserva che succede quando muori e seguili. Ok? Și ce s-a întâmplat atunci? Observă când mori ce se întâmplă, unde s-au dus. Ritornerò dentro le statuette. Ei se întorc înăuntru statuetelor. E lasciano qualcosa in te? Și lasă ceva în tine? Sì, Cosa? Da. Ce? una striscia di energia. O ceva energetic. Mhm. E cosa fa questa energia? Și ce face această energie? Mi blocca le braccia, rimangono aperte. Îmi blochează brațele în așa fel încât să rămână deschise. Quindi sono loro a distanza che ti tengono prigioniera? Așadar, ei sunt ei la distanță și te țin prizonieră? Sì, Bene. Da. Dimmi se ti reincarni. Spune-mi dacă te reîncarnezi. sì, Da. Quante statuette hai utilizzato? Câte statui ai folosit? 12. 12. Bene. Adesso unisci l'energia delle 12 statuette. Acum unește energia celor 12 statui Fammi parlare con lei. și lasă-mă să vorbesc cu ea. Anch'io voglio che entriate in me per difendermi. Și eu vreau să intrați în mine ca să mă protejați. No, Nu. Perché no? De ce nu? noi vediamo chi sei. Noi vedem cine ești. E chi sono? Cine sunt? Tu la vuoi salvare? Tu vrei să o salvezi? Salvare da chi o da cosa? Să o salvezi de cine sau de ce? Vuoi liberarla da noi? Vrei să o eliberezi de noi. Perché la tenete prigioniera? De ce o țineți prizonieră? Lei fa parte della squadra. Ea face parte din echipă. Squadra di che? Ce fel de echipă? Delle anime perse. Echipa sufletelor pierdute. Mhm. Sto cercando 666. Îl caut pe 666. È un'energia che si muove sempre. Este o energie care se mișcă în continuu. Dov'è? Unde e? Dentro di te. Înăuntrul tău. Però non dico quella dentro di me, quella dentro Amina. Dar eu nu vorbesc despre aceea dinăuntrul meu, vorbesc despre aceea dinăuntrul Aminei. Sì, è dentro di lei. Da, este în ea. Mhm. Ok, adesso lasciami con Prisca. Acum lasă-mă cu Prisca. Prisca, disconnetti. Prisca, deconectează-te. Disconnetti, se riesci ad attivare la cam, bene, se no fa niente. Aspetta.
Poi dopo la sessione ucciderò questo che suona col classico clacson costantemente, lo ucciderò. După sesiune îl voi ucide eu pe acesta care sună claxonul Îmi taglio la constant. testa con l'ascia. Îi tai capul cu sabia. Bene. Allora, Prisca, dimmi se questa energia 666 si forma in questo rituale che Amina conduce. Spune-mi dacă această energie 666 se formează în acest ritual pe care Amina îl face. Sì, Da. Mhm. Virginia, dimmi tu come vedi queste 12 statuette. Spune-mi tu acum cum vizualizezi sau cum simți aceste 12 statui. Se non le vedi, dimmelo. Dacă nu le vezi, spune-mi. No. Vabbè. Prisca, osserva questo 666 che tipo di contratto rappresenta, o cioè vai a leggere quali sono le clausole di questo contratto denominato 666. Observă acum acest 666 ce tip de energie, ce tip de contract e și descifrează, citește care sunt clauzele acestuia. è un contratto che parla della sofferenza, Este un contract care dell'oscurità, vorbește despre suferință, despre obscuritate, del dolore, del non raggiungere mai un obiettivo. care vorbește despre durere și despre a nu ajunge niciodată la obiectivul fixat. Ok. Osserva se dopo questo rituale vive le vite di Rosa e tutte le altre che abbiamo visto. Non ho capito. Dimmi se dopo questo rituale di Amina che lei vive le vite di Rosa e delle altre che abbiamo visto. Spune dacă după acest ritual ea trăiește viețile de Amina și Rosa, cea pe care le-am văzut. Sì, Ok. Lasciami con Amina. Lasă-mă cu Amina. Amina, sei in vita adesso. Amina, ești în viață acum, Prima del rituale. sì, înainte de ritual. Bene, sei felice? sì, Ești fericită? no, Perché no? Nu. De ce nu? perché soffro. Pentru că sufăr. Che vuol dire soffri? Cosa succede? Ce înseamnă suferi? Ce se întâmplă? Non sono mai in pace. Nu sunt niciodată în pace cu mine. Vabbè, niente, lasciami con Virginia, con la parte subliminale di Virginia, tu nel futuro. Acum lasă-mă cu partea subliminală a Virginiei, adică tu în viitor. Virginia, Sì, vai al momento in cui si decide la tua reincarnazione. Mergi în momentul în care se decide reîncarnarea ta. sì, Dove sei? Unde ești? davanti a Dio, În fața lui Dumnezeu. Come si presenta Dio? Cum se prezintă Dumnezeu? con la luce. Cu lumină. Beh, e cosa ti dice Dio? Și ce îți spune El? Che devo andare in quella Che- direzione. Că trebuie să merg în acea direcție. Bene, osserva se questo Dio coincide con quella sfera che abbiamo visto all'inizio della sessione. Acum observă dacă acest Dumnezeu coincide cu sfera pe care am văzut-o de la începutul sesiunii. Sì, Da. Mhm. Ok, vai all'inizio della sessione e chiedi a Dio perché è lì. Mergi la începutul sesiunii și întreabă-L pe Dumnezeu de ce este acolo. perché lui è ovunque. Pentru că El este pretutindeni. Sì, è ovunque, ma esattamente perché si è presentato lì durante la sessione. Da, este peste tot. Dar de ce s-a prezentat acolo înaintea sesiunii? Perché lui mi dà la luce per andare avanti. Pentru că El îmi dă lumina de a merge înainte.
cercando di capire dove cominciare perché qua è un casino. Lasciami con Prisca. Lasă-mă cu Prisca. Prisca. Sì. Prisca, dimmi se c'è intanto una relazione tra gli incidenti stradali, i gatti che muoiono, la sfera e il 666. Spune-mi dacă există o legătură între accidentele stradale, pisicile moarte, sferă și 666. Sì. Poi Da. cosa li unisce? Și ce anume le unește? Care e legătura? La solita forza. Aceeași forță. Cioè, senti, prima del rituale, prima di questo 6-6 che si formasse, lei ancora soffriva. Dimmi se la vedi ancora prima con questo 6-6-6. Înainte de acest ritual și de a se forma această energie, ea încă suferea. Spune-mi dacă o vezi cu această energie înaintea ca ea să facă aceste ritualuri. No, però era triste e depressa comunque. Ok. Nu, însă era tristă și în depresie. Vale, cominciamo a lavorare. Ok, începem și lucrăm. Bene, Virginia, cominciamo a lavorare. Eh? Virginia, începem să lucrăm. Bene, torniamo di nuovo davanti a quella sfera. Ne întoarcem din nou în fața acelei sfere. Quando la vedi davanti a te, dimmelo. Când o vezi în fața ta, anunță-mă. Sì, la vedo. No, dico Virginia fisica, eh? Mă refer la Virginia fizică. Disconnetti, Prisca, pensavo fossi disconnessa. Deconectează-te, Prisca. Virginia, quando sei davanti alla sfera, dimmelo. Virginia, când ești în fața sferei, anunță-mă. Da. Benissimo. Com'è questa sfera? È calda o fredda? Cum este această sferă, caldă sau rece? Neutră. Neutră. Călduță. E tiepidă. Ti fa paura? Ți-e frică de ea? Sì? Un po'. Bene, osserva se è lì con te durante l'incidente stradale. Observă dacă este acolo cu tine în timpul accidentului stradal. Da? Mhm. Sì. Dove la vedi durante l'incidente? Unde o vezi în timpul accidentului? Prisca, non toccare il microfono, per favore. Oh, scusa. Alla destra, no? Ok. În dreapta ta, da? Mhm. Dimmi cosa fa durante l'incidente. Și spunem ce face în timpul accidentului. Te râde. Sta ridendo? Ah, chiedigli perché sta ridendo durante l'incidente. Și întreabă de ce râde pe parcursul accidentului. Mm? Așa face ea. Așa vrea ea. Così vuole. Mm? Lo voglio sentire dire da lui. Așa mi-e frică. Așa cum mi-e frică. Così come io ho paura, così lui ride. Lasciami con lui. Lasă-mă cu el, cu sfera. Che cosa ridi? De ce râzi? Perché ridi? De ce râzi? Rispondi attraverso Virginia, perché ridi? Răspundem prin Virginia. De ce râzi? Perché ridi? De ce râzi? Mă distrează. E frumos aici. Mi diverte, è bello qui. Ah. Da quanto tempo ti diverti con Virginia? Și de cât timp te distrezi tu cu Virginia? O prind așa. Perché gli hai ucciso i gatti? La prendo così. De ce i-ai ucis pisicile? Să sufere. Să plângă. Perché deve soffrire, deve piangere. Come le hai ucciso i gatti? Cum i-ai omorât pisicile? Ușor. Facile. Come? Come hai fatto? Cum ai făcut? Dimmelo. Spune-mi. Potorc așa. Così facile. Perché giusto prima della sessione? De ce chiar înaintea sesiunii? Creez. Panică. Per creare Crezi. panico, Discuții. per creare discussioni. E perché ti fai chiamare 666?
Și de ce te numești 666? 6. Perché? E frică de asta. Perché ha paura di questo. Mhm. E tu invece come ti chiami realmente? Și tu, în schimb, în realitate, cum te numești? Qual è il tuo nome? Jaf. Jaf. Come? Cum? Jaf. Jaf. Da dove vieni, Jaf? Și de unde vii tu, Jaf? Da dove vieni? De unde vii? De Nu unde știu. ești? Non te lo dico. Perché no? De ce nu-mi spui? Treaba ta. Non è il tuo problema. Tu dimmi da dove vieni. Poi lo so io se è un problema mio o no. Tu spune-mi de unde vii. După aia mă gândesc eu dacă e problema mea sau nu. Eh? Nu vorbesc cu tine. Non parlo con te. Ci stai già parlando. Deja vorbești cu mine. In quale parte del corpo di Virginia ti sei installato? În care parte a corpului Virginiei te-ai instalat? În cap. Nella testa. Mhm. Cosa fai nella testa di Virginia? Și ce faci tu în capul ei? Amestec tot. Mesculo tutto. Perché non vuoi che gli uomini si avvicinino a lei? De ce nu vrei ca bărbații să se apropie de ea? Nu trebuie. Non devono. Perché non devono? De ce nu trebuie? Perché non vuoi che tenga sesso? De ce nu vrei ca ea să facă sex? Nu trebuie. Non deve fare. Perché non lo deve fare? De ce nu trebuie să facă? Face. Come? Che vuoi da me? Voglio sapere perché Faccia. non vuoi che faccia sesso. Vreau să știu de ce tu nu vrei ca ea să facă sex. Face cu mine. Fa con me. Lei fa con me. E perché non lo può fare anche con altri? Și ce dacă nu poate să facă și cu alții? Perché non può farlo con suo marito? De ce nu poate să o facă cu soțul ei? Perché no? De ce nu? Sei geloso? Ești gelos? Puțin. Bo, Sei innamorato di lei? ești îndrăgostit de ea? Mhm. Mhm. Prisca, osserva come è fatto, con quale forma si presenta. Prisca, observă cum este el, cu ce formă se prezintă. Adesso ti osserva Prisca, vediamo un po' che faccia hai. Acum te observă Prisca, să vedem puțin ce față ai. Mi senti Prisca? Non mi sente. No, sto attaccando il microfono. Vabbè. Ecco, aspetta. Dimmi con quale fattezze Ok, lo ok. vedi. Spunem cum Lui îl si, vezi. lui si mostra come, con una luce bellissima, come un dio, tutto muscoloso e forte. El se arată într-o lumină minunată, ca un Dumnezeu foarte musculos. Bene, andiamo diretti al grano, leggi il codice genetico e ricostruisci la sua forma originaria. Mergem direct în miezul problemei, citește ADN-ul și reconstruiește forma originală. Sì, canide. Da, este din zona canină. Ma sei un cane! Dar ești un câine. Che ci fai qua sulla terra, canide? Și ce faci aici și pe pământ? Rispondi. Răspundem. Sì, sì, rispondi attraverso Virginia, rispondi. Da, răspundem, prin Virginia, răspundem. Mica ho finito con te, eh? Nu am terminat cu tine. Senti, facciamo così, dai. Vendimela. Hai să facem așa. Cosa vuoi per Vindimi-o. Virginia? Ce vrei în schimbul Virginiei? Facciamo a cambio.
Să facem un schimb. Tu mi dai Virginia Tu mi-o dai per Virginia e tu scegli o Prisca o Alina. și tu alegi ori Prisca, ori Alina. Chi vuoi? Pe cine vrei? Rispondi. Răspunde. Bene, lasciami con Virginia. Lasă-mă cu Virginia. Virginia, disconnetti. Deconectează-te, Virginia. Virginia, come ti sentivi quando lo canalizzavi? Cum te simțeai când îl canalizai? Come ti sentivi? Ah, Dimmi Virginia, come ti sentivi? Vomitare? no, No? puțin. Vabbè, fa niente. Dai, fa niente. Allora, ascolta Virginia, cominciamo a lavorare, eh? Acum începem și lucrăm, Virginia. Prima di tutto dobbiamo eliminare questa paura che hai perché sennò non riusciamo a lavorare. Înainte de domină. toate, trebuie să... Mă domină. Mi sta dominando. Che vuol dire? È fuori o dentro? Perché lo guardi? Dove sta? Ce vrei să spui? Este înăuntru sau este afară? De ce E are? aici. E qui. Oh, benissimo, descrivimelo, come lo vedi? Descrie-mi-l. Cum îl vezi? Da. E... Mă trage Mi sta și tirando spune să nu vorbesc cu voi. e mi dice non parlare con loro. Ormai è fatta, eh? Oricum ai făcut-o. Questi sono gli ultimi momenti che lui sta con te. Acestea sunt ultimele momente în care el stă cu tine. Però prima mi devi dire in quale parte del corpo senti paura. Dar înainte de toate trebuie să-mi spui în care parte a corpului simți frică. Il petto? Bene. Lui ti domina attraverso la paura. El te domină prin intermediul fricii. Quindi adesso sai cosa fai? Prendi questa paura e la estrai dal petto. Acum știi ce faci? Adună toată această frică și o extragi din pieptul tău. Vai, accompagna anche il gesto con le mani fisiche. Hai, fă acest lucru acompaniindu-te cu mâinile fizice. Dai, prendi questa energia dal petto, Adună această energie din zona pieptului. questa energia di paura. Această energie a fricii. Dai, prendila. Hai, adună. Ia-o. Vai Virginia, prendila. Ecco, estraila, estraila. Extrage-o, extrage-o. Fuori. Afară. Estraila, bravissima. L'hai estratta? Ai extras-o? Bene, buttala per un portale. Aruncă-o printr-un portal. Da. O aruncat. Sì, l'ho buttata. Adesso non ti domina più. Acum nu te mai domină. Adesso cosa sta facendo? Adesso che tu non hai più paura. Acum ce face el, că ție nu-ți mai este frică? Plânge. Sta piangendo. Però adesso voglio che tu me lo descriva. Dimmi come lo vedi. Da, dar acum eu vreau ca tu să mi-l descrii, cum îl vezi. E mic și e urât. E piccolo e brutto. Nu are forță. Non ha forța. Ok, ma ha la faccia di cane o vedi un'altra faccia? Dar are o față de câine sau are o altă față? Cățeluș. Un cagnolino. Ah, anche tu hai visto che bello. Un cagnolino. Un cagnolino. Sai come si tengono i cagnolini? Știi cum se țin cățelușii? Al guinzaglio. În lesă. Dai, mettigli su un bel guinzaglio. Hai, pune o frumoasă lesă. Bene. Da. Catena e lo tieni per mano. Și îl ții strâns cu mâinile tale. Adesso sei tu che lo domini. Nu vreau. Acum ești tu cea care îl domină. Ma io non lo voglio. Sì, sì, aspetta un attimo, dobbiamo lavorare un attimo. Da, așteaptă puțin, trebuie să lucrăm puțin. Perché prima di tutto voglio che tu prenda coscienza del tuo potere e voglio che tu prenda coscienza del suo non potere su di te. Pentru că mai întâi vreau ca tu să-ți conștientizezi puterea și vreau să conștientizezi și faptul că el nu are putere. Bene, intanto ti dico che 666 e compagnia bella sono tutta una presa per il culo. Între timp te anunț că 666 și toate în legătură cu asta sunt doar o joacă, Da. o jucărie, Fanno parte di tanta credenza popolare, se tu ci stai dentro, se tu ci credi,
gli dai potere e ti trovi lì, dentro quella grande cocreazione. Fac parte dintr-o credință populară și dacă tu ești înăuntrul lor, crezi, înăuntru acestei credințe crezi și faci parte din această mare cocreație. Per tanto tempo ha usato le tue credenze per dominarti. Pentru mult timp el a folosit credințele tale pentru a te domina. Adesso dimmi se ti senti in colpa. Acum spune-mi dacă te simți vinovată. Virginia, Da. hai colpe? Te simți vinovată? Nu. Ok. Dimmi se sei arrabbiata, se hai rabbia. Spune-mi dacă ai furie, Nu. No? Dimmi se sei triste. dacă ai tristețe. Bene. Butta via questa tristezza. Lui si alimenta di questa energia. Aruncă și această tristețe, el se hrănește cu această energie. In quale parte del corpo la senti? În care parte a corpului o simți? Immaginavo, l'addome. Ecco, tira fuori tutta quella tristezza dall'addome e buttalo via. Extrage toată această forță, toată această energie din zona abdomenului și extrage-o afară. Benissimo, vai, tiralo fuori. Tirala fuori. Hai, Vai. extrage-o, Bravissima, tirala via. extrage-o, No, tirala via. Vabbè, afară. hai tirata. Benissimo. Hai ancora tristezza? Mai simți încă tristețe? Nu. Benissimo. Adesso lì dove c'era la tristezza e dove c'era la rabbia, crei un'altra energia. Acum, în locul unde era tristețea și furia, creezi o altă energie. Crea energia di sicurezza, Creează energia siguranței, forza. a puterii. E adesso cominci a sentirti forte e potente. Și acum vei începe și te vei simți puternică și forte, Ma anche serena e tranquilla. dar și senină și liniștită în același timp. Come ti senti adesso, Virginia? Cum te simți acum, Virginia? Bine. Bine. Ok. Ti senti forte? Te simți puternică? Da. Bene. Guarda quell'essere, come lo vedi adesso? Privește acea ființă, cum o vezi acum? A plecat. Se ne-a îndat. Oh, come se n'è andato? Chiamalo Come ha subito. Cheamă-l imediat. Come si permette di andarsene senza permesso? Cum își permite să plece fără permisiune? Acchiappalo. Prinde-l, Tiralo per il guinzaglio. trage-l de lesă. Ecco, quando ce l'hai al guinzaglio dimmelo. Ia, spunem când îl ai în lesă, anunț. L-am. Sì, ce l'ho. Bene. Prisca, per favore, mi canalizzi questo essere? Bene. Prisca, te rog, îmi canalizezi această ființă? E già mi sta facendo seccare questo cagnolino disobbediente. Deja mă enervează maxim acest cățeluș care nu mă ascultă. Benissimo. Chiudi gli occhi, Prisca, quando sei pronta dimmelo. Închide ochii, când ești gata, anunță-mă. Vai, lasciami con Sono lui. pronta. Bene, Virginia, adesso lui è canalizzato da Prisca. Virginia, el acum este canalizat de către Prisca. Innanzitutto, Virginia, dimmi se vedi qualcosa nel tuo corpo che non ti appartiene. Înainte de asta, spune-mi dacă mai vezi ceva în corpul tău care nu ți aparține. Qualcosa di suo. Ceva care îi aparține lui. Da. Sì. Dimmi cosa vedi. Și spune-mi ce vezi. O biluță, uit. O jucărie, a uitat. O biluță. Una piccola pallina, come un giocattolo, l'ha dimenticata. Dove? Unde? In quale parte del tuo corpo sta? În care parte a corpului tău este? În mână. Nella mano, nel braccio. Vabbè, adesso ordina a questo cane di togliere tutto quello che ti ha inserito nel corpo, tutto. Acum ordonă-i acestui câine să îți extragă tot ce ți-a inserat în corp. Dai, ordinaglielo e deve dire esattamente tutto quello che sta togliendo. Ordonă-i și trebuie să-mi spui cu exactitate tot ceea ce îți extrage.
Da, Dai, Virginia. da. Am luat filuța. Ha preso la pallina. Non lo sento parlare. Ordinagli di parlare. Ordonă-i să vorbească. Nu vrea. Non vuole. E te cosa ti importa? Sei tu che comandi, mica lui. E supărat. Și pe tine ce te interesează? Tu comanzi. Voglio vedere come gli dai l'ordine di parlare. Voglio vedere come lo fai parlare. Vreau să văd cum îi dai ordinul să vorbească. Vreau să-l aud vorbind. Finché non lo sento parlare, lui rimane lì. Până ce nu-l aud vorbind, el rămâne acolo. Virgilia? Da. Che succede? Ce se întâmplă? Nu vrea. Non vuole. Nu vrea să-și ia lucrurile. Non vuole prendersi le sue robe. Ascolta, quando qualcuno sta nel tuo spazio è sottomesso al tuo potere. Ascultă, atunci când cineva este în interiorul spațiului tău, el este în puterea ta. Perché tu sei il tuo potere. Pentru că tu ești puterea ta. Quindi quando qualcuno sta nel tuo spazio sei tu che comandi. Așadar, atunci când cineva este în spațiul tău, tu ești cea care comanzi. Quando invece sono loro che comandano, o almeno così sembra, è perché stanno usando il tuo potere per fare quello che vogliono. Când sunt ei, în schimb, cei care conduc, ei nu fac altceva decât să folosească puterea împotriva ta. Perché non ne sei cosciente. Puterea ta împotriva ta. Pentru că tu nu ești conștientă de ea. Per questo vita dopo vita dimentichiamo chi siamo, perché non dobbiamo sapere di essere potere per poter essere controllati. Din această cauză, noi viață după viață uităm. Pentru că trebuie să uităm că noi suntem putere, deoarece trebuie să fim controlați. E loro sanno che essendo tu potere, tutto quello che tu pensi nel tuo spazio lo crei. Și deoarece tu ești putere, în tot ceea ce tu gândești, crezi. Per questo in tutte le tue vite hai vissuto sempre nelle credenze popolari che ti hanno condotto a essere controllata. De aceea, în toate viețile tale, ai trăit în aceste credințe populare care te-au condus în a fi controlat. Questo oggi finisce. Iar acest lucru se termină astăzi. Non avranno più nessun elemento di controllo su di te, Nu vor mai avea niciun element de control asupra ta, perché tu prendi coscienza pienamente di colei che sei. deoarece tu astăzi conștientizezi plenar ceea ce ești. Hai paura? Ți-e frică? Nu. Bene, adesso tu ordini a questo cane di toglierti tutto dal corpo immediatamente. Acum tu îi ordoni acestui câine să îți extragă tot din corpul tău. E mentre lo fa, voglio sentirlo. Dimmi Virginia, dimmi. A ascuns multe lucruri aici și el nu vrea să le scoată. Ha tolto tante cose qui, però lui non vuole toglierli. Deve togliere tutto. Trebuie să-și ia totul. E mentre lo fa, voglio sentirlo. Da, jucăriile lui. Sì, sono Și- suoi giocattoli. No? Lo sta facendo? O face, deci. Da. Oh. Raccontami tu cosa sta Da, facendo. nu vrea tot. Però non vuole tutto, togliere tutto. Sei tu che comandi. Tu ești cea care comanzi, nu el. E mentre lo fa, voglio sentirlo abbaiare. Și în timp ce face, vreau să-l aud lătrând. Fallo abbaiare. Fă-l să latre. Dai Virginia. Cadono le... Hai, Virginia. Virginia, voglio sentirlo abbaiare. Vreau să-l aud lătrând. Virginia, fallo abbaiare. Virginia, fă-l să latre. Usa il tuo potere Folosește-ți puterea. completamente su di lui. Complet, împotriva lui. Lui non deve assolutamente fare nessun tipo di resistenza. El nu trebuie să opună niciun fel de rezistență. Salvati, Salvează-te, liberati. eliberează-te. Non lo sento abbaiare. Nu-l aud lătrând. Virginia, non lo sento abbaiare. Virginia, nu-l aud lătrând.
Virginia, se vuoi chiudo la sessione e me ne vado, eh? Virginia, dacă vrei, închid sesiunea și plec. Se non lo vuoi fare, dimmelo. Dacă nu vrei să o faci, spune-mi. Me ne vado. El nu vrea. Lui nu vuole. Nu mai vreau. Nu mai vreau. Non lo voglio più. Qua c'è qualcosa che ancora devi capire, Virginia. Aici este ceva ce încă trebuie să înțelegi, Virginia. Lui non vuole, non esiste. Că el nu vrea, nu există așa ceva. Lui è nel tuo spazio. El este în spațiul tău. Sei tu che vuoi. Atunci, Ești tu cea care vrei. Se è lui che... pleacă tu. Vattene tu. Tu Aspetta, vattene, no, vattene. non si fa così, non si dice vattene, vattene e poi lui rimane ancora lì, non esiste questo. Nu se face așa, nu-i spui pleacă și ce crezi că Se așa lui funcționează. fa resistenza è perché tu ancora gli stai cedendo parte del tuo potere. Dacă el încă opune rezistență, este pentru că tu încă îi cedezi o parte din puterea ta. E io voglio sapere dov'è questo potere, qual è questo potere che gli stai ancora cedendo. Iar eu vreau să știu unde este și care este această putere pe care tu încă o mai cedezi. Bene, adesso al mio 3 tu mi... Che cosa c'è, Virginia? Dimmi. Ce e acolo? Spune-mi, Virginia. Are aici ascunde. Sta nascondendo qualcosa lì. Ah sì? Bene, osserva cosa sta nascondendo. Observă ce ascunde acolo. E un... È un... Dimmi, Virginia. ca un pix. Come una penna. Ascolta, tu adesso prendi questa programmazione che lui vuole inserire nella tua mente Acum tu extragi, iei această programare pe care el vrea să ți-o introducă în mintea ta, dove tu devi credere che lui ha ancora del potere su di te. unde tu crezi, acea programare, unde tu crezi că el are încă putere asupra ta. Dai, distruggi questa penna. Hai, distruge acest pix. 1, 2, 3. Disconnetti Prisca. Prisca, osserva perché questo essere fa resistenza. Dov'è il punto, l'aggancio? Prisca, observă tu de ce această ființă opune rezistență. Unde este, de unde se agață? Nella zona del basso addome. În zona abdomenului de jos. Mhm. E lui gioca tanto sulla sua insicurezza. Și el punctează mult pe nesiguranța ei. Ma, Virginia. Paura. Mhm. Virginia, ti avevo detto di creare sicurezza. Virginia, îți spusesem să creezi siguranță. Ti senti sicura? Te simți sigură? Sicurissima? Foarte sigură? Da. Sicura di sentirti sicura? Ești sigură că te simți sigură? Da. Hai paura? Îți este frică? Nu. Allora sai, mi sa che là c'è qualcosa che ha a che vedere con il sesso. Atunci mi se pare că are legătură cu sexul. Virginia, adesso voglio che tu crei libido. Virginia, acum vreau ca tu să creezi libido. Dimmi in quale parte del tuo corpo nasce. Și spune-mi în care parte a corpului tău ia naștere. Nasce? Se naște? Se creează? Virginia, Mhm. dimmi se senti libido. Spune-mi dacă simți libidoul. Da. Ok, dimmi se c'è qualche blocco nella creazione di questa energia. Spune-mi dacă mai există vreun blocaj în a crea această energie. Aici am... Mm, Cosa c'è? Dimmi. Ce este la nivelul maxilarului? înțepenit, așa. Cum? Înțepenit. Ai blocat-o il maxilarul. Vuoi dire che c'è un blocco nella tua mascella? Vrei să spui că este un blocaj în zona maxilarului tău? Da. Beh, togli questo blocco, metti la mano sulla mascella. Puneți mâna pe maxilar și adună acest blocaj Dai, metti la mano, ecco, toglilo. și extrage-l. Al mio 3 non c'è più. Și la 3 îl arunci și nu mai e. 3.
Senti ancora quel blocco? Mai simți acel blocaj? No? Bene. Dimmi, senti libido? Acum simți libido? Senti libido? Simți? Hai detto sì, no? Sì, sì. Sta scorrendo in maniera fluida nel corpo? Curge într-o manieră fluidă înăuntru corpului tău? Da. Mhm. Vorresti stare con tuo marito adesso? Ai vrea să fii împreună cu soțul tău acum? Sì o no? Da sau nu? È importante, Virginia, dimmelo. Este important, Virginia, spune-mi. Da. Ok. Non senti repulsione verso di lui e verso il sesso? Nu mai simți repulsie față de el și față de sex? Nu. Ok. Hai paura? Ți-e frică? Nu. Cos'era? Ti senti sicura? Te simți sigură? Da. Bene. Bueno, sembra tutto a posto, eh? Pare totul în regulă. Come la vedi, Prisca? Tu cum o vezi, Prisca? Prisca, non ti sentiamo e c'è l'immagine congelata. Boh, mi sa che Prisca non c'è. Vabbè. Bene. E come vedi quest'essere, Virginia, adesso? Cum vezi această ființă? Cum îl vezi acum, Virginia? E acolo. E lì. Te lo vedi come un cane? Come lo vedi? Dar îl vezi ca un câine? Cum îl vezi? Nu. E ca o jucărie, nu mai este viu. È come un giocattolo, non è più vivo. Ok, non è più vivo. Va bene. Adesso lo distruggiamo, eh? Acum îl Da. distrugem. Non c'è... Vabbè. Distruggere significa togliergli tutti i permessi che gli hai dato per farlo stare nel tuo spazio. Distrugere înseamnă ai luat toate permisiunile pe care i le-ai acordat vreodată în interiorul spațiului tău energetic. Quindi al mio 3 tu gli togli tutti i permessi che gli hai dato e lui non può più stare nel tuo spazio e sparisce. Așadar, la 3-ul meu, tu îi revoci toate permisiunile pe care i le-ai dat vreodată, iar el nu va mai putea exista în spațiul tău. Pronta per distruggerlo? Ești pregătită pentru a-l distruge? Da. Bene, al mio 3. La 3. 1, 2, 3. Distrutto. E distrus. Cosa vedi, Virginia? Acum spune-mi ce vezi. Oh, ce frumos. Oh, che bello. Non c'è più? Nu mai există? No? Bene. Ok. Dimmi una cosa. Adesso che non c'è più, dimmi se gli uomini ti danno fastidio. Spune-mi puțin acum că el nu mai există. Spune-mi dacă bărbații te mai deranjează. Nu știu. Non lo so. Osservati tu con un uomo, con qualcuno, dimmi se senti repulsione. Observă-te cu Nu. vreun bărbat și simți. Ok, cosa succede se io ti dico sesso? Ce se întâmplă dacă eu îți spun sex? Ok. Ok, che significa? Ce înseamnă? Ok. Înseamnă. Nu te mai irită? Mm? Hai voglia di fare sesso? Ai chef să faci sex? Sì o no? Da sau nu? Ascolta, al mio 3 a te viene una forte voglia di fare sesso. Acum, la 3, îți va veni o dorință nebunească să faci sex. Così, quando finisce la sessione,
Povero tuo marito. Așa că, după ce se va termina această sesiune, săracul soțul tău. Al mio 3. La 3. 1, 2, 3. Sesso. Come ti senti, Virginia? Cum te simți, Virginia? Foarte bine. Molto bene. Hai voglia di rigirare sottosopra tuo marito? Ai voglia să-l învârți cu sus în jos pe soțul tău? Sì o no? Da sau nu? Da. Sì? Hai voglia di prosciugarlo? Ai chef să-l strângi? È che devi recuperare, eh? Trebuie să recuperezi mult, eh? Tutto il tempo perduto. Tot timpul pe care l-ai pierdut. Ok, adesso però, Virginia, voglio che anche osservi il tuo futuro. Acum însă, Virginia, vreau să-ți observi și viitorul. Voglio che ti osservi nel futuro con queste nuove condizioni esoteriche. Și vreau să te observi în viitor pe tine cu aceste noi condiții ezoterice. Dimmi come ti vedi. Dimmi se senti dolore nel corpo ingiustificatamente. Spune-mi dacă mai simți durere în interiorul corpului tău fără vreun fel de cauză. Nu o văd. Perfetto, perché non c'è. Perfetto. Pentru că nu mai e. Va bene. Adesso siamo pronti per rientrare e tu sei pronta per vivere la tua nuova vita. Acum ești pregătită să te întorci și să trăiești noua viață. Povero tuo marito. Mi-e milă de soțul tău. Adesso il tuo corpo si sta risvegliando. Acum corpul tău se trezește. Senti che il corpo è forte e leggero. Îți simți corpul puternic și în același timp ușor. Senti una sensazione di pace in tutto il corpo. Și simți această senzație de pace în tot corpul tău. Senti un desiderio sessuale che avvolge tutto il tuo corpo. Și simți o dorință sexuală care îți pătrunde în tot corpul. Stai desiderando saltare addosso a tuo marito. Și îți dorești să efectivi pe soțul tău. E adesso puoi aprire gli occhi. Iar acum deschide ochii. E voilà. Virginia, come stai? Spune-ne cum te simți, Virginia. Sunt ok. Qual è la differenza da prima della sessione a adesso, dopo la sessione? Che differenza c'è in te? Ce diferență simți între începutul și sfârșitul sesiunii în tine, lăuntric? Ce simți? Vreo diferență? Am intrat în sesiune cu multe emoții, iar acum am așa o lejeritate în corp, în minte. Era mia. Ci sono entrata in questa sessione con tantissime emozioni, però adesso sento un sollievo nella testa, nella mente, nel corpo. Senti, adesso che sei non più in ipnosi, o quasi, come hai visualizzato questo essere? Acum că nu mai ești în hipnoză, spune-mi cum ai vizualizat această ființă? Canidă. Vabbè, dai, poi me lo scrivi. Adesso recuperati dalla sessione. Bine, poate după aceea o să-mi scrii. Acum recuperează forțele după sesiune. Ti chiedo solo se vuoi che si pubblichi la tua sessione e poi ti lascio riposare. Te mai întreb doar dacă dorești să publici această sesiune, după care te las să te odihnești. Da. Bene. Fermo la registrazione, rimani lì. Ciao. Voi închide acum înregistrarea, tu mai rămâi puțin cu noi.